Bună dimineața, prieteni metaversați! Am pornit ziua 2, mă rog, de fapt ziua 1, dar dacă am ajuns aseară, hai că nu putem să mergem, o să mergem în șir indian. Da, e un pic de gălăgie, nu știu ce se întâmplă aici în față la cazare. De fapt a fost gălăgie încă de la prima oră. Ne-am trezit într-o gălăgie, într-o hărmălaie. Și mergem să iau Ana o cafeluță de la mecul de aici, de lângă noi. Și plecăm în explorare. Avem o zi lungă, ne așteaptă multe atracții și multe obiective. Chiar în fața hotelului unde sunt cazați este piața Rossio, o piață foarte importantă. În piața asta se găsește și clădirea din față, care este Teatrul Național, ridicată la 1846, momentan în renovare. Iar chiar în piața aici mai străjește și statuia lui Gil Vicente, un mare scriitor, un mare dramaturg portughez. Și bineînțeles piața asta uriașă, pavată, foarte frumos, foarte elegant. Cele 6 coloane din fața teatrului au fost preluate de la o fostă mănăstire care a fost afectată de cel mai mare cutremur din Europa, cutremur de la 1755. Ăsta e un cutremur devastator, se pare cel mai mare din istoria cunoscută a Europei. Probabil vom vorbi mai multe mai târziu. În fața noastră, tot de aici din piață, se poate vedea și un elevator, un lift. Este și ăsta un punct de vizitat. Din ce înțeleg, costă 7 euro biletul să urci acolo, dar poți ajunge și ocolind, practic urcând la pas dealul din dreapta, căci în dreapta este un deal. Să vedem și noi cum ajungem acolo. Probabil de acolo e o priveliște frumoasă asupra pieței Rossio de aici. În fața noastră este deținătoarea titlului în Guinness World Book de cea mai veche librărie din lume. La 1732 a fost deschisă și are o istorie impresionantă. O să intrăm și noi înăuntru să vedem dacă găsim o carte românească în această librărie. Hai să vedem. Avem ceva românesc pe aici? Clar, nu. Unde știi? Eu zic că avem. Trebuie doar să căutăm cu mare atenție. Uite, să ducem mult încolo. Să ducem mult încolo. Să ducem mult încolo. E o clădire veche ce avem aici. Foarte interesant. N-am găsit vreo carte românească. Ba da, am văzut una, era ceva de Ion Creangă, punguța cu 2 bani. Nu, glumim. Nici nu asta prea mult, că avem multe de străbătut și de văzut. Interesantă oricum încăperea, clădirea. Și erau destul de mulți pasionați pe acolo, destul de aglomerat, așa că am purces la drum și mergem. Suntem în fața muzeului Sao Roque și aceasta este biserica Sao Roque. Se zice că e una dintre cele mai frumoase biserici. Mă rog, la exterior nu e cine știe ce, dar înăuntru, și vom vedea și noi dacă putem să intrăm înăuntru, este splendidă. Este una dintre cele mai frumoase la interior. Construită în secolul al XVI-lea de jezuiți
Cea mai interesantă atracție de aici este capela Sfântului Ion, creată de Luigi Vanvitelli. Ea a fost asamblată în Roma folosind cele mai scumpe materiale la acel moment și a fost adusă și montată aici în Lisabona în 1747. Se spune că e cea mai scumpă capelă din lume. De asemenea, această biserică adăpostește și, hai să vedem dacă putem intra, adăpostește și unul dintre spinii de pe coroana lui Iisus Hristos în momentul în care a fost răstignit pe cruce, precum și o bucată din lemnul ce crea adăpostul, pătuțul în care a crescut Mântuitorul. Hai să vedem ce zice aici. Zice ceva? Nu? Hai să vedem și dacă putem să intrăm înăuntru. Wow. Posibil aici să fie locul unde sunt adăpostite spinul și bucata de lemn. Asta arată foarte scump. Mult aur. Iar aici avem capela Sfântului Ioan Botezătorul, de care vorbeam un pic mai devreme. Adevărul e că arată extraordinar. Și ce e și mai frapant e că absolut toate capelele arată așa. Cred că este cea mai, sau poate una dintre cele mai frumoase biserici, clădiri, interioare de biserici. Nu mai găsesc cuvintele pe care le-am văzut vreodată. Neapărat, dacă veniți în Lisabona, veniți și vizitați biserica São Roque, Sfântul Roc. Are și el propria capelă aici undeva, pe partea cealaltă, în spatele meu. Impresionant de dreptul, fără cuvinte. Faimosul tramvai galben de Lisabona, 4,10 € o călătorie. Să vedem dacă o să facem și noi. Până una alta ne îndreptăm către un punct de Bellevue, Mirador, cum spun ei. Și dacă tot am văzut această minunată biserică, avem ceva impresii? Avem ceva impresii, foarte frumoasă. Impresii în sensul de păreri, nu de aere.
Așa. Pentru că mă pregăteam să dau niște vânturi. Ok. Ok. Da. Foarte frumoasă, extrem de frumoasă și îți dă un alt sentiment legat de tactilitate, așa, e foarte, foarte frumoasă pentru că totul este sculptat în lemn. Bine, aproape tot, nu chiar tot, dar Materialele, da. în special toate decorațiile, sculpturile, Capelelor. Da, inclusiv plafonul. Se Plafon. vedeau scândurile așa din lemn pictate, foarte frumos, extrem de frumos. Cred că le-am surprins Deosebit și eu diferit. pe cameră. Da, intrare gratis, deci veniți și vedeți Biserica Sfântul Roc. Bun, și acum că tot am ajuns, hai să vedem priveliștea de aici. Tot primul de păstăruțe pe aici am dat de lumânările astea într-o vitrină și ne-am întrebat și pe ele, că arătau foarte vintage, foarte vechi. Și de fapt, asta este una dintre cele mai vechi magazine care vând lumânări din lume. Funcționează de la 1789 și de fapt, coincidență sau nu, s-a deschis chiar pe 14 iulie 1789, care este ziua, după cum se știe, ziua startului Revoluției franceze. Coincidență sau nu, nu știm ce implicații sunt la nivel mondial, nu știm, chiar nu știm. Deci e ziua de azi. Magazinul se cheamă Casa das Velas Loreto. Dacă vreți să veniți să vedeți cele mai vechi lumânări și cele mai vechi magazine, unul dintre cele mai vechi magazine de lumânări din lume, de la 1789, poftiți de vă uitați.